îl adăugăm la hamburger, la tot felul de cârnăciori, în sandvișuri sau la celebrii mititei. Niciun alt condiment nu este mai căutat și mai apreciat decât muștarul. Însă nu mulți știu că acesta mic era condimentul preferat al nobililor francezi, care îl consumau în cantități foarte mari, iar la curtea nobililor englezi exista un om care avea o funcție legată de muștar și prepararea lui. Haideți să vedem cum se obține muștarul. Boaba de muștar cultivată în zona de sud a României este stocată în silozuri automatizate, dotate cu senzori de temperatură. Înainte de a fi prelucrate, se iau probe din fiecare tonă. Se analizează aciditatea, gradul de umiditate și alte caracteristici pe care boabele de muștar trebuie să le îndeplinească. Apoi se cântăresc, se macină, obținându-se o făină de consistența celei de porumb. În vaze speciale din inox se omogenizează toate ingredientele din componenta pastei de muștar: apa, făina de muștar, oțetul, zahărul, sarea, coloranții naturali, condimentele. După amestecare, pasta obținută se transferă în vase de macerare, unde stă preț de 8 ore. Ingredientele se dizolvă, pasta se omogenizează, toate aromele ies la iveală. Într-o moară specială, acest amestec este transformat la aproximativ 70 de grade Celsius în binecunoscutul muștar. În tot acest timp, borcanele sterilizate se grăbesc pe bandă pentru ca să fie umplute cu muștarul cremos și delicios, cu iz dulce acrișor. După umplere se pun capacele. Se etichetează și se sigilează. Pe fiecare borcan este imprimată data fabricației și sigiliul. Borcanele se introduc apoi într-un cuptor, unde se înfoliază. Apoi se aranjează în cutii. Firma Sitemani a luat ființa în anul 1998 ca o afacere de familie. Se produceau inițial doar câteva sute de kilograme de muștar zilnic, dar după 15 ani, la Sibiu, firma Sitemani produce 15-20 de tone de muștar și 10 tone de ketchup zilnic. Firma realizează peste 50 de sortimente de produse. Impresionant, nu? Mai ales că toată această producție se realizează cu 54 de angajați. Muștarul de la Sitemani este apreciat de gura lumii.